Salut și bine v-am găsit la episodul 2 din povestea Gacha Life, ori în engleză Story Gacha Life. Așa, deci am rămas ca Troy și Po și monstrul să lupte la vulcan. Sper că abia așteptați că a apărut episodul 2. Da, hai să ne luptăm. Bă, de unde ai găsit sabia aceea? Din lavă! Păi și eu la fel. Hai să-l învingem pe acest monstru. Nu, sabile din lavă! Nu, mă distrugeți! Of, m-ați învins. Puteți lua fetele, mă topesc. S-a transformat într-o cioară? Ai dreptate. Cra, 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 cra. Băieți, mersi că m-ați salvat. Și eu la fel. Cristina, de ce ești îmbrăcat așa? Troi. Așa m-am trezit. Așa am dormit eu. Da, și Nora a avut să... Ai avut să te schimbi așa, Nora? Da. Ai avut timp. Da. Ok, văd că Troi, tu ai avut timp. Mă bucur că ați ales marea. Oricum arăt bine să mă îmbrac așa la mare. Arăt chiar foarte bine și foarte frumos. Eu am avut timp să mă îmbrac pentru că... Da. Da, ai avut, fiindcă nu știu la ce oră te trezești tu. Dar eu m-am trezit la 10, tu la 9. Da. Oh my god, ce devreme te trezești. Cu o oră înaintea mea. Acum, Cristina, Troi și Nora și Po au mers la plimbare. Mă bucur că ai vrut să mergem aici, Cristina. Și eu mă bucur că aici mereu e foarte mult soare. Dar n-ați vrea să mergem la un restaurant undeva, la o pizza, ori la mine acasă să gătesc? Da. Adică, da. La tine acasă. Ok, hai să mergem. Troi, cum te-ai schimbat? Că nu-i ca și cum ai hainele la Cristina acasă. Bă, da, mă lasă. Și a ei a fost ideea adevărat. Dar... Da, voi nu aveți haine la mine acasă, în afară de Troi. Da, știu, dar după ce mâncăm la tine acasă, mergem la mine acasă. Da, dacă vrei. Dar ce vreți să vă gătesc? Ce gătești tu așa special, rețeta ta? Nu știu. Am o rețetă Adică învățată de mama, numai că nu prea o mai țin minte. Rețeta ta specială, adică... Ok, plecați puțin din bucătărie ca să pot găti. Poftim? Cristina, te-am găsit. De unde știa că ești acolo? Tată, de ce ai venit după mine? Nu-mi place de Troi, despărtă-te de el. Ți-am adus? Am găsit altul mai bun care poate avea grijă de el. Grijă de tine, pardon. Dar eu nu vreau pe altul. Îmi place de Troi, lasă-mă, tată. Nu pot să te las. Troi, Nora, veniți! Mă bucur că ați venit. Sunați la poliție, te rog. Să-l ia pe tatăl meu, dar să nu-i facă rău. Ala poliție, țin pe tată Cristinei, dar nu faceți rău. Da, poliția, dar la ce casă?
A lui Cristina. Miru Cristina. A lui- Cristina. Al lui Cristina Univers. A, știu acum. Venim imediat. Cristina, vrei să-i fac tatălui tău rău? Nu. Dar vă rog, duceți-l înapoi în armată. Înapoi în Londra. Ok. Mă bucur că ești bine, Cristina, și tu, Nora, dar mai ales Cristina, fiindcă era cam ea să pățească. Vai de ea dacă nu o auzeam. Mă bucur că ești bine, Cristina și Nora. Și eu mă bucur că sunteți bine toți. Nu pot să cred ce s-a întâmplat. Nici zilele astea. Unde ați vrea să mergem? Nu știu, dar vreau să vă spun ceva. Zilele astea, azi parcă a fost așa, poliția, tatăl Cristinei și da, știți voi. Mai ales săptămâna trecută Da, cu acel monstru. da. Era cât pe ce să o plățim noi și Cristina. Mi-a venit mie o idee. Dacă am merge la petrecere. Aș vrea, da. Mergem? Eu ziceam, mama mea nu-mi lasă. De ce? Că sunt pedepsită. Oh, deci, dar nu poți să te furișezi când dorme mama. Pentru că mama mea mereu închide geamurile, ușa, da, știi tu. Dar și poți, cheile dar tu, sunt în camera la ea și dar, ea închide camera da, dar ei. ai pod? Pod? De unde pod? Am pod, dar îl închide și podul. Nu are cum. Cine ar închide podul? Glumeam, dar nu am pod. Nu glumeam că am pod. Așa. Dacă aveai pod și Dar poarta, mama mea o să mă sune imediat. ușa podului, dacă era în cameră la tine, puteai scăpa. Da, mama a zis că o să fac un pod, ușa podului o să fie în camera la mine, dar nu știu când o să-l facă. Atunci voi putea să mă furăcesc. Dacă mai sunt. Bine. Dar mama mea o să mă Dar sune poți să... imediat. ați vrea să mergem acum la mare? Păi mă sună mama mea imediat. Poate mă sună când sunt la mare, adică... Nu. Spune că dormi la mine în seara asta. Da, Ca să dar poți pleca la petrecere. eu când sunt pedepsită, mama zice, nu dorm la nimeni. Dar haide să îi zicem că am adormit. În ora asta? Îi răspunzi tu și îi zici că mă pun la somn. Pentru că eu când sunt pedepsită, mama mereu mă pune la ora asta să dorm. Dar hai să mergem o dată Ok. să ne plimbăm. Haide, răspunde. Bună, mama lui Nora. Bună. Bună seara. Vreau să vă spun că Nora azi dorme la mine, dar și deja a dormit la ora asta. Știu de ce îmi doarme la ora asta când e pedepsită. Pentru că îi zic eu așa și da. Am auzit că s-a întâmplat ceva necazuri la tine acasă. Da, nu a fost o mare problemă. Dar data trecută a fost o problemă. Așa, deci, pa. Nora e în regulă. Da, bine. Așa, acum hai să mergem la mare mai întâi. Hai departe. Hai să ne plimbăm la mare noaptea. Bine. Pe noapte.
Ce frumos e la mare. Ai dreptate. Aș vrea să mă las mama mea când sunt pedepsită să merg. Dar din păcate nu mă lasă. Dar noroc Dar că acum am spus o minciună noi. De fapt, hai să mergem acasă și să ne să mă schimb și apoi să mergem la petrecere. Voi merge cu un hainer foarte cute. eu voi merge cu ceva, dar nu vă spun. Ok. Gata, am ajuns la petrecere. Vă place cum m-am îmbrăcat? Da, ne place foarte mult. Așa, deci, ce mai... ce-ați vrea să facem săptămâna viitoare, ori mâine? Nu știu. Bine. Tu decide, te rog. Hai, nu știu, trebuie să mă duc la bar. Duc și eu la gustări. Au, Cristina! Mă prind un chinez, urăsc chinezi, sunt cei mai urâți oameni. Bună, eu sunt Po, de acum tu o să fii sclava mea. Conchan. Tu zici, Po? Așa te cheamă? Dar bine, fac orice ca să nu mă rănești. stai, ești frate cu Po. Stai, dar de ce te cheamă Po? Ești frate cu Po? Stai, care Po? Care Po? Conchan. Ajutor! Taci din gură! Ne vedem data viitoare și va urma. Vă rog să vedeți episodul 3. Pa, pa!